chiar sper că am apărut random la tine pe YouTube și o fi zis, wow, asta e Lu? La modul, da, eu sunt. Dacă tu vezi primul meu clip și ești aici prezent, eu zic că e și momentul potrivit să lași un subscribe foarte mare, pentru că vreau să văd comunitatea cum vine aici încet, încet. Vai, e foarte emoționant. Nu aș fi așteptat, ca și cum dau un interviu. E ciudat, pentru că mereu am fost în companie. Presupun că toată lumea mă știe de la Norris, clar, pentru că cu el am început să fac video și să intru în lumea asta al online-ului. Dar ce pot să zic? Mi-a plăcut foarte mult. N-am cum să mint, e foarte mișto lumea asta și tot ce ține de ea, dar acum vreau să fac un clip în care vorbesc mai mult despre mine, pentru că, sincer, nu cred că niciodată am reușit să intrăm într-o oarecare fel de intimitate, să zic așa. Acum vreau să fac ceva mai drăguț. În Q&A, de fel am pus și un story pe Instagram și, apropo, dacă încă nu mă urmărești pe Instagram, te-aș invita cu drag să o faci. Am avut destule întrebări la story-ul ăsta, dar am luat cele mai interesante, după părerea mea. Sunt foarte emoționată pentru că ăsta e primul meu video pe canalul ăsta și sper să meargă bine și sper să vă placă și să văd multă susținere. Poate putem să continuăm și chiar mi-ar plăcea foarte mult. Acest video vreau să fie ca o mică introducere, să mă cunoașteți mai bine. Singura dată când ne-am văzut a fost pur și simplu în vlogurile pe care le fac cu Nori și astea fiind destul de dinamice și toate având o poveste, ceva, adică mergem undeva, facem anumite lucruri, dar eu zic să intrăm în pâine, să începem cu întrebările. Sper să citesc ok numele, pentru că aveți uneori niște nume mai greu de citit. Începem cu prima întrebare, care a fost pusă de Dariuța.1. Îți mulțumesc foarte mult că ai pus o întrebare și că ai dat din timpul tău, apreciez foarte mult. De la ce vârstă te machiezi? Mai sincer, de la 12-13 ani, nu vă gândiți că mă machiam foarte strident. Am început cu un pic de concealer, eyeliner, ce mai furam de la mama, un bronzer, chestii de-astea efectiv de copil, adică chiar mi-am trăit copilăria și mi-a plăcut foarte mult machiajul de mică, adică am experimentat. Am o amintire foarte frumoasă de când sora mea, mai mare, îmi făcea eyeliner la ochi. Și eu iubeam atât de mult și eu puneam să-mi facă poze și încet, încet am experimentat cât mai multe machiaje. Dacă eu să încerc să pun și niște poze pe aici, ca să vedeți cum mă machiam, nu erau niște machiaje profesionale, nu, era de copil, pur și simplu mă jucam. Dar pentru mine era foarte mișto, pur și simplu, faptul că începeam să mă machiez, mă simțeam așa ca o fată mare și pentru mine, pot zic că e o pasiune, cred că majoritatea fetelor pot să zic asta, că e o pasiune, adică să te machiezi, iubesc să mă machiez. Dar e și o parte nasoală în asta, faptul că eu eram sora mai mică și furam machiajele surorii mele mai mari și asta însemna că machiajele ei sunt distruse. Doamne, și dacă eu aveam o soră mai mică care îmi distrugea machiajele, oh my god, deci cred că muream. Băi, vă dați seama ce reacția avea ea când vedea machiajele alea distruse. Îmi părea atât de rău, îmi cer scuze, sincer, dacă vezi videoul ăsta, sper că-l vezi. Nu glumesc, știu că mă susține, se uită. Rosa M. Rosa. Ce mașină ți-ar plăcea să ai? Asta e o întrebare destul de grea, să zic așa, pentru că momentan nu dețin fonduri personale, să zic așa. Vă dați seama, încă stau cu ai mei, am 18 ani, de-abia am dat bacul, am intrat la facultate, adică vă dați seama că nu am un job acum. O mașină care aș vrea să o dețin ar fi un Mercedes CLA. Mi se pare o mașină superbă, elegantă și sportivă în același timp, nu prea mult pentru vârsta pe care o am. Trebuie să fim sinceri, adică am evoluat foarte mult. Mi se pare o mașină respectabilă, foarte mișto. Și eu când o văd pe stradă sunt la modul, wow, e superbă, că mi-aș dori mașină de genul. JJF.Maria. Care e numele tău real? Deci e o mare problemă cu numele meu. Eu nu o fac din adins. E o poveste foarte complicată cu numele meu. Să încep de la faptul că eu, venind din Napoli, numele meu se strigă în napoletană și în napoletană nu-ți vine să zici Luisa, o zici cu accent. De acolo a născut, fiindcă numele meu real este Luisa, cu S. Apropo, cu S, nu cu Z. Mi-a rămas pur și simplu în creier faptul că mie nu mi zice Luisa, mi se zice Lui, Lulu.
La modul că eu când mă întâlneam cu cineva, ziceam, măi, eu mă numesc Luisa, dar îmi spui cum vrei tu. Oricum, iubesc să mi se zică Lu. Se pare că mă descrie, e scurt, funny, drăguț, nu știu, le are pe toate. Nu prea îmi place să mi se zică Luisa de toată lumea, nu știu, o simt foarte ciudat. Gen, când cineva mă strigă Luisa, sunt, ce? Sper să nu par foarte rigidă sau așa de gheață, doar că sunt foarte emoționată și sper că pot să transmit chestia asta prin cameră, pentru că chiar simt lucrurile astea. _AleQW, care este cântărețul tău preferat? Măi, nu e cântăreț, e cântăreață, vă rog, Tobele, Britney Spears, forever. Doamne, deci cum așa, maestate de femeie. Îi ascult melodiile de când sunt mică. Povestea e un pic tristă, are și niște părți mișto în care aș revine și e super tare. Povestea în sine arată cât de puternică e femeia și visul meu e atât de mare să ajung la un concert de-al ei. Nu știu dacă o să întâmplă vreodată chestia asta, dar eu mă bucur de fiecare dată când aud melodiile ei, îmi dau o stare foarte bună. Cosmina P12. Ce facultate faci? Eu de-abia am intrat la facultate, la administrație publică. Nu pot să vă zic foarte multe, că de-abia am început-o, sunt semestru 1, anul 1, dar pot să vă zic că facultățile la care sunt chestii foarte mișto, îmi plac profesorii, îmi place facultatea în sine, structura, unde este poziționată. Mereu e nevoie de un nou început și faptul că am avut ocazia asta să intru la facultate, pentru că nu toată lumea își dorește să facă asta. Eu mi-am dorit, am ajuns unde mi-am dorit. La fix am și o întrebare. Mă întreabă Teodor, _1709, cu cât ai luat bacul? Cu 8,35. Dar adevărul e că l-am luat cu 8,27 media generală, parcă. Am dat cont exact la matematică, pentru că nu mi se părea deloc corectă nota pe care am luat-o, mi se părea greșită. Am dat condensație, mi-am mărit-o foarte puțin și am fost foarte tristă. Și m-am bucurat, să zic așa, că până la urmă am intrat la facultate cu buget, ce m-a ajutat foarte mult. Andru.11, cum au fost cei 12 ani de școală? Am nevoie un pic de respiro, pentru că nu s-a terminat școala, am intrat și la facultate, deci sunt mai mulți ani. Sincer, trebuie să procesez, pentru că niciodată nu mi-am pus întrebarea asta, fiindcă de-abia s-a terminat școala, liceu și așa. Pot să zic că m-a ajutat foarte mult. Am trecut prin foarte multe faze ciudate și mișto, am cunoscut multă lume, am făcut anumite lucruri greșite, anumite lucruri care au avut niște consecințe mai urâțele, dar și altele care m-au făcut să înțeleg că am o putere și că pot să fac lucrurile pe care mi le doresc cu adevărat. Mi-am dat seama deja din generală că sunt o persoană foarte puternică și că pot să trec prin multe chestii care, într-un fel, m-au și traumatizat. Credeți-mă, n-am fost un copil din ăla foarte extrovertit. Sper, nu știu, așa mi se pare că cu timpul am început să vorbesc mai mult, să ies în lume, exact ca acum să fac un video pe YouTube. Dar înainte, nu, pentru că era nou pentru mine. Mă mutasem aici în România. Eu eram în bula mea. Sincer, anumite faze m-au călit foarte mult, deja de mică. Pot să zic că încet, încet m-au făcut să cresc și să învăț multe chestii. Deci, ce pot zic despre ăștia 12 ani de școală e că sunt foarte mândră că am trecut prin experiența asta într-un mod destul de frumos și non-toxic, să zic așa. Nu prea mă înțelegeam cu colegii, deci nu vă gândiți că am avut grupuri sau că am stat cu prietenii. Chiar am ce să povestesc. Sunt multe chestii care îmi trec prin cap, multe lucruri care mi s-au întâmplat și nu au fost așa plăcute, dar altele care au fost foarte nice și foarte fericită că am trecut prin ele, că acum v-am zis, am un nou început și mă bucur foarte mult de chestia asta. Bară jos ale 162. Make-up tutorial și foarte frumoasă. În primul rând, îți mulțumesc foarte mult. Make-up-ul este o pasiune de-a mea. Bine, vă dați seama că nu am făcut un curs sau ceva, adică nu profesez în asta, dar îmi place foarte mult să o fac pe mine. Dacă v-ar interesa un make-up tutorial și să vă arăt cum reușesc eu să obțin acest machiaj, nu știu cum a rezistat, l-am de la 9 dimineața și acum este 7:43. Ok, vine o întrebare mai spicy. Carolina, 20152023. La câți ani ai avut primul sărut? Măi, nu știu dacă să fiu mândră sau nu de chestia asta. 8-9 ani, tot de vârsta mea, tot 10 ani cred că avea, 9-10 ani cam așa. Ne jucam, era Revelion, eram la hotel. Părinții noștri probabil mâncau ce făceau și noi ne-am ascuns. Și
pur și simplu, eram 2 copii mici și am zis de ce nu, să ne dăm un pic. Vă dați seama că a fost totul foarte curat, gen doar a fost un pic. Da, a fost foarte cute, mi se pare un oameni foarte drăguț și nu o să uit niciodată chestia asta. Faptul că eram copii n-a fost ceva la modul să avem sentimente, doar a fost ca o joacă. După ne-am dat seama că fiecare e pe strada lui și n-a semnificat nimic chestia asta. Și ultima întrebare, pentru mine este importantă, sincer. Bară jos, da, așa, sper, bară jos, punct, bară jos, parfumul tău preferat. Parfumul meu preferat este Givenchy Interdict, ăla roșu, cel mai închis, eu sper. Mi se pare că exprimă doamnă puternică, senzuală, sexy, dar în același timp e un parfum foarte bun. Și dacă îmi scrieți pe Instagram, apropo, eu vă răspund cu mare drag, la fanpage-uri am răspuns sau când îmi puneți o întrebare, cu mare drag eu vă răspund, nu ezitați. Cam astea au fost întrebările, sunt foarte fericită, sincer vă spun, fericită că am început chestia asta și cum am zis, eu tot mă țin de noi începuturi, pentru mine asta este o oportunitate pentru care eu chiar vreau să mă lupt. Chiar sper că vi s-a părut interesant, că v-au plăcut întrebările astea, că am reușit să ne cunoaștem un pic mai bine și dacă ați ajuns până aici, vă mulțumesc din suflet. Chiar apreciez foarte mult că ați stat și v-ați luat din timpul vostru ca să uitați la clipul ăsta. Vreau să vă văd cât mai mult, cum scrieți în comentarii hashtag bine ai venit. Eu vă aștept la un nou clip și dacă v-a plăcut, vă aștept cu mare like aici jos. Vreau să le mulțumesc tuturor care mi-au pus întrebările, nu doar la cei care i-am citit, dar la toți ceilalți care și-au luat din timpul lor și au ajuns să pună o întrebare pe Insta. Vă mulțumesc din suflet pentru susținere. Ne vedem în următorul clip. Vă pup!